Cu bucurie! Bine v-am găsit în acest univers infinit. Dacă mă priviți, dragilor, fiți binecuvântați. Înseamnă că rezonați cu mine. Vom vorbi în general de ceea ce se întâmplă cu noi și cum ne influențează astrele în această perioadă. Dragii mei, vă mulțumesc că sunteți aici să vedem ce ne rezervă stelele în ceea ce privește dragostea și relațiile, banii și sănătatea sau cariera și ce putem să aflăm. Amintiți-vă însă faptul că horoscopul este general ca și toate celelalte prezentate de mine, bazat pe îndrumări care pot fi citite, interpretate în funcție de soare, lună, ascendent, Venus, din astrologia vestică sau vedică, în ceea ce privește dragostea și, bineînțeles, celelalte planete pentru celelalte aspecte. Nu este un horoscop personalizat. Pentru acest tip de previziune, ca și pentru previziunile personalizate, sunt necesare ora de naștere, chiar și o oră aproximativă, dacă nu cunoașteți ora exactă, data de naștere și localitatea natală. Vă sfătuiesc să ascultați cu atenție și previziunile semnului zodiacal al ascendentului vostru, dar și semnul zodiacal unde e poziționată luna voastră în tema natală. Acestea în particular vă definesc ca ființe. Dragii mei, dacă sunteți interesați să aflați amănunte și să conștientizați detalii despre potențialul vostru divin, vă invit să mă contactați cu mesaj privat în WhatsApp. Oroscop pentru toate semnele zodiacale, 4 decembrie 2022. Berbec, drag nativ berbec, culoarea norocoasă pentru tine astăzi este alb de fiu. Bijuterie norocoasă, coralul roșu, număr norocos 1. Vei lua decizii majore cu privire la preocupări sau proprietăți rezidențiale. Discuțiile cu consilieri de afaceri sunt benefice. Aceasta este o perioadă bună pentru a căuta un loc de muncă sau pentru un proiect nou de lucru. Taurul, nativii tauri. Culoarea norocoasă pentru tine, dragă taur, este alb. Bijuteria norocoasă, turcoaz, număr norocos 3. Personalitatea ta carismatică te aduce în centrul atenției la evenimentele sociale de astăzi. Încearcă să eviți confruntările stresante sau situațiile care cer prea mult de la tine azi. Te vei simți neplăcut și copleșit de rutina zilnică. Imaginația ta este stimulată. Zodia Gemenilor, nativul geamăni, pentru tine culoarea norocoasă astăzi este crem. Bijuteria norocoasă, smaraldul, numărul norocos 2. Vei fi interpretat greșit dacă te implici în problemele altora. O întâlnire neașteptată aduce o afacere profitabilă. Sentimentele pozitive și încrederea în sine înaltă fac ca astăzi să fie o zi productivă. Zodia racului, nativul rac. Pentru tine astăzi culoarea norocoasă este cafeniu. Bijuteria norocoasă, perla naturală, numărul norocos 7. Astăzi pot apărea cheltuieli neașteptate. Planurile de călătorie arată bine. Vor aduce o mare plăcere. Viața de familie e liniștită. Energia ta va fi ridicată și la înălțime. Cu toate acestea, dacă nu sunt canalizate în mod corespunzător, energiile provoacă crize de furie care pot erupe. Îți va fi ușor să îi pui sub vraja ta pe toți membrii de sex opus astăzi. Nativii leu, zodia leului. Deci, culoarea norocoasă pentru tine astăzi este albastru. Albastru cer. Bijuteria norocoasă, opalul, numărul norocos este 5. Perspectivele de carieră arată bine. Recunoașterea la servici pentru munca depusă poate veni acum. Treburile de familie merg bine. Ai tendința de a exagera situațiile și asta duce la disproporții prea mari. Mergi cu fluxul și nu lăsa atmosfera agitată să te deranjeze. Evită orice confruntare cu colegii. Zodia Fecioarei, nativul Fecioară,
Culoarea norocoasă pentru tine este scarlet astăzi, scuzați. Bijuteria norocoasă, indigo, orice cristal indigo, numărul norocos 6. Încearcă să eviți confruntările stresante sau situațiile care cer prea mult de la tine astăzi. Imaginația ta este stimulată. Folosește-ți inventivitatea pentru a găsi soluții. Poți face noi conexiuni dacă îți joci cărțile corect. Zodia balanței. Nativul balanță. Culoarea norocoasă pentru tine astăzi este indigo. Bijuteria norocoasă, diamantul, numărul norocos 8. Sarcina de lucru crește. Cei dragi pot fi nerezonabili. Tu, în schimb, ai chef de o petrecere. Trebuie să ai grijă să nu dezvălui secrete sau să te implici în bârfe astăzi. Un prieten te va ajuta să rezolvi o problemă importantă. Zodia Scorpionului, drag Scorpion. Culoarea norocoasă pentru tine astăzi este violet. Bijuteria norocoasă, coralul roșu, numărul norocos 9. Nu cheltui banii pe care cu adevărat nu îi ai. Petrece timp cu acea persoană specială astăzi, lângă care simți nevoia să te afli. În sfârșit, deschizi ochii la o situație care s-a întâmplat în viața ta. Marte vindecă o prietenie ruptă de mult. Zodia Săgetătorului. Drag Săgetător, culoarea norocoasă pentru tine astăzi este tan. Bijuteria norocoasă, safirul galben, numărul norocos 4. Ceea ce spui astăzi ar putea răni sentimentele unei alte persoane, așa că fii atent la alegerea cuvintelor. Începi să vezi cu claritate în cine poți și în cine nu poți avea încredere și nu îți mai este frică să ai încredere în emoțiile tale și să le expui. Zodia Capricornului. Drag Capricorn, culoarea norocoasă pentru tine astăzi este violet, bijuteria norocoasă, safirul albastru, numărul norocos 3. S-ar putea să simți că mergi pe frânghie așteptând ca lucrurile să se întâmple. Totuși, aceasta este doar o fază temporară. Ai răbdare și încearcă și înveți să mergi cu fluxul. Poate că un mic sacrificiu ar fi necesar în momentul ăsta pentru a realiza un întreg și un plan mai mare. Zodia Vărsătorului, nativul Vărsător, pentru el, dragul de el, avem culoare norocoasă, muștar, bijuteria norocoasă, safirul albastru, numărul norocos 7. Din punct de vedere profesional, trebuie să fii la conducere și să te afirmi așa cum o cere situația. Ai un impact deosebit în cercurile sociale și te găsești pe lista de invitați aproape a tuturor. Călătorești și s-ar putea să faci o călătorie în străinătate în momentul ăsta. Zodia Peștilor, drag peștișor. Culoarea norocoasă pentru tine astăzi este mov. Bijuteria norocoasă, rubinul, numărul norocos este 6. Asigură-te că acționezi conform ideilor pe care le ai sau vei rata anumite oportunități. Judecata ta nu a fost cea mai bună prietenă în ultimul timp pentru tine, deoarece te-a determinat să iei decizii care ar putea să nu fi fost în interesul tău. Oamenii pe care îi întâlnești astăzi te pot ajuta să inversezi efectele. Pentru azi e tot, dragii mei. Vă invit să urmăriți canalul meu Astar Bucurie, News Paradis. Dacă v-a fost de ajutor și v-au plăcut sfaturile mele, distribuiți, vă rog, canalul și pagina mea de Facebook cu prietenii în grupurile voastre, pe paginile voastre, cu cei dragi sau cu familia. În felul acesta, sigur, ajutăm persoane
care au nevoie pentru a afla mai mult și mă ajutați și pe mine să cresc în această activitate. Dragii mei dragi, vă invit să vă înscrieți la canalul meu pentru a ne redescoperi și crește împreună prin mesajele infinitului Creator pentru noi. Vă îmbrățișez cu iubire, bucurie, vindecare și lumină infinită, raze de soare, suflete minunate, binecuvântări infinite. Pe curând, cu drag și bucurie, mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc!